mâine sărbătorim Ziua Internațională a Voluntariatului și le mulțumim pe această cale tuturor celor implicați în diverse cauze, de la sprijin pentru refugiați, un sprijin care s-a văzut din plin în acest an, până la ajutorul oferit copiilor din regiuni sărace ale țării. Pe glob sunt aproximativ 1 miliard de voluntari care își dedică timpul, abilitățile și pasiunea pentru a face lumea un loc mai bun. Și în țara noastră, numărul oamenilor deschiși la asemenea activități crește de la an la an. Astăzi vom afla despre motivația unor voluntari de a ajuta în cadrul unei tabere de adopție organizată de Asociația Tsubis Kids, care desfășoară activități în domeniul adopției. Anca Baloc a întrebat câțiva voluntari de ce fac ceea ce fac. Copiii dau așa o energie și o căldură, chiar dacă ar fi frig, cred că nu s-ar simți chiar atât de tare. Ei folosesc foarte multe lucruri concrete pe care le-au trăit și le pun în joacă și nu-și dau seama cât de real o simțim noi, care nu am fost implicați poate în situațiile lor, în problemele lor, și ei o pun în joacă ca și când ar fi o nimica toată. Cred că cel mai fain moment care mi s-a părut a fost cel în care părinții și copiii au fost conectați și fiecare părinte a trebuit să spună un lucru special despre copil și copiii la rândul lor au spus anumite lucruri despre părinților. E un loc deosebit și mereu vin cu drag aici. De ce voluntar într-o tabără de adopție? Pentru că este un mod de a mulțumi înaintea lui Dumnezeu pentru familia în care m-a așezat, o familie iubitoare. Pentru că mă învață lucruri despre mine. Nu le știam înainte. Căutam oportunități și de vreme ce s-a evit una, chiar că nu mă credeam neapărat cea mai potrivită persoană pentru lucru cu copiii, dar am crezut că este ceva ce Dumnezeu ar vrea să fac, aș putea face. Îmi place pentru că pot să fac asta cu soțul meu. Copiii se atașează, mai ales de persoane care se arată disponibile. Și îmi place să ajut copiii, să-mi ceară ajutorul. Copiii simt când tu ești cu toată inima acolo pentru ei și că îți dorești să te conectezi și faci tot ce poți. Și voluntarii noștri asta fac. Suntem aici pentru copii și învățăm diverse metode cum să-i facem să se simtă mai apreciați, mai iubiți, mai în largul lor. Miki, am auzit că tu ieri ți-ai luat liber ca să fii voluntar la Tsubi. Așa de tare îți place? Bineînțeles că îmi place, mai ales interacțiunea cu copiii este foarte educativ și pentru mine mă cunosc mult mai bine. Este o terapie chiar și pentru noi. Astăzi am primit o întrebare de la Ana, o fetiță foarte specială. Ne dădeam în leagăn împreună și mi-a zis: tu cum de ești aici? De ce ai venit? Și chiar mă gândeam, e o întrebare extrem de bună. De ce am venit aici? Mi-am spus că am venit pentru ea, ca să ne facem amintiri împreună, să cunoaștem lumea mai bine și să ne distrăm. Și împreună facem așa. Împreună noi am vrea să stăm, ne distrăm, ne jucăm. Împreună noi am vrea să stăm. Ca pe roate, la Radio România Actualități.